Bună, sunt Anca. Astăzi este primul daily vlog și vreau să vă prezint de acum limita timpului și când nu voi să filmez daily vloguri. Am 9 copii, locuiesc în Berza de 18 ani și de un an zile fac tratamente de păr. Începem cu rutina. Aici vă arăt cremele de la Tommy, de la Shogun, mai am SPF de pe Amazon, mai azi dimineață și-a dorit foarte mult să-mi facă iar rutina de dimineață, apoi a fost citirea Bibliei, rugăciunea, între timp am primit un pachet de la Shogun și l-am desfăcut și mă uitam ce am primit. Am făcut la copii un terci cu banane, dimineața a fost. Între timp mi-am luat și vitaminele, m-am apucat de curățenii. La mea am făcut o pizza, apoi am găsit această plasă cu numele la toți copiii. Între timp am plecat la magazin, că am promis la copii că îi cumpără niște Lego și m-am ținut de cuvânt. Aici ei fericiți, desfăceau Lego și se jucau. Apoi am spălat părul, am făcut un duș, am spălat părul, Emile, că de obicei mă usucă întotdeauna și lângă mine. După am fost la biserică aici, am venit la biserică și am mâncat doar un măr și ne pregătim de somn de acum. Mulțumesc că ați fost alături de mine!